răspunde. Salută tuturor și bine venit la un nou videoclip. Astăzi revenim cu review plus test la Color Bomb, single shot de la Europiro. Și să începem. Aici avea legat protecția asta pentru fitil, dar am dat-o jos. După cum se poate vedea, ok. Single shot arată așa. Color Bomb. Aici avem efectul. Sunt curios dacă are efectul ăsta, dar din ce am văzut de pe net nu are efectul ăsta gen. Europyro. Aici pe spate niște informații. Grămajul este de 8,7, calibru 20 mm. Aici ne indică cum să-l ținem. Clasa 2. Scrie ceva poloneză și nu înțeleg. Punește calculatorul singur. Aici sus e o ceva folie. Nu o să o sparg, sau poate să o sparg, văd la test. Iar aici un căpăcel. Un căpăcel, un suport. Gen, să nu cad, vedeți? Ok. După pe cutie avem aici Color Bomb. Aici nimic, iar aici din nou Color Bomb, dar și sigla Europiro. Aici codul EP9002. Iar pe spatele cutiei avem scris în poloneză și în engleză. Neki 52 de grame toată cutia, din nou calibru. Ne arată cum să utilizăm. Engleză for outdoor use only. Avoid overhead obstruction, remove door in shoes cover. Nimic, chestii prea interesante, adică chestii logici, logice. Din nou clasa 2, codul. Bă, ceva 2011, dar nu cred că au cum să fie producții 2011. Și da, produse de Europiro. Cam asta a fost review-ul. Revin imediat cu testul. Mulțumesc pentru cei 4.000 de abonați și o să vină testul ăla special în weekend, sper. Și ne revenim imediat la test. Ciao. Single shot. Leacă, leacă. Fine.